Salutare! Astăzi continuăm treaba la Forester. Am cumpărat brațele din față de aluminiu, varianta de STI. Din câte am studiat eu, ar trebui să fie un pic mai lungi și să mărim un pic ecartamentul și să obținem un pic mai negative căderile. Vom proba mai multe variante de bucșe. Astea au venit cu niște bucșe posterioare de la White Line. Nu știu exact care e treaba cu ele, dar văd că au reglaj. Deci au un reglaj aici și prin excentricul ăsta, deci putem modifica unghiul de fugă. Treaba care mă avantajează foarte tare pentru că în anumite momente, vedeți excentricul, da? Asta se rotește. Treaba care mă avantajează pentru că în anumite momente, cu toate că am ajustat partea din spate, roata tot atinge. De exemplu, când e bracat maxim și frânez. Vreau să le pun exact așa, cu bucele astea de cauciuc de la White Line, cu ajustarea asta și cu bucele originale în față, să văd care e treaba. Iar în caz extrem, în caz că tot nu-mi place rezultatul, avem și varianta asta de la Powerflex. Avem aici o bucșă pillow ball. Deci practic e o bilă de metal înăuntru și asta este bucșa. Deci se rotește bila de metal în bucșă. Iarăși cu reglare de Kester. Ok, și pe față bucșe de poliuretan. Sper să nu ajung la varianta asta, că varianta asta presupune anumite zgomote, vibrații și nu aș vrea. Totuși pe off-road aș vrea să fie un pic confortabilă, să zic așa. Voi curăța brațele, le demontăm pe cele de pe mașină, schimbăm și pivoți, comparăm să vedem dacă într-adevăr această lungime diferă și eu sper să obțin geometria dorită pe față prin felul ăsta. Bun, le-am pus unul lângă altul, brațul de oțel cu cel de aluminiu al STI-ului. La prima vedere, în afară de geometrie, să zic așa, de formă, nu mi se pare să difere ceva. Mai mult, nici măcar lungimile nu mi se mai par diferite. Nu știu ce informații am avut eu încât mi-a rezultat a fi mai lung. Haideți să vă arăt și vouă. Punem ruleta în centrul axei pivotului, da? Și vedem unde este axa bucșei anterioare. Avem un 365, da? Hai să facem același lucru și la cel de tablă. Să vedem cum o poziționăm. Ceva de genul. Să fie un 360. Deci e foarte posibil să fie totuși jumătate de centimetru. Ce-mi place mie, unul dintre avantaje, și sper să fie avantaj, adică să nu fie altă chestie în detrimentul acestui lucru, curbura de aici. Umărul ăsta este mult mai mare și pe cursa de destindere maximă a suspensiei atingea în tabla care ține suspensia. Hai să vă și arăt, că vă arăt pe partea asta. Lovește aici, în tabla asta, când e destinsă maxim roata, deci agață umărul. Fiind un pic mai mic acum în diametru toată chestia asta la aluminiu, s-ar putea să nu mai atingă. După ce o să pun, o să văd exact. Eu zic că mai bine o pun pe mașină, pun brațul pe mașină și ulterior îmi voi da seama de diferențe. Ca și avantaje, clar, zic că voi avea bucșele, plus reglajul ăsta excentric, care îmi va împinge roata în față. Hai să vă arăt, uite, tot freacă. Și aici mi-a luat vopseaua. Pe frânare mai ales, bracat maxim, deci practic la manevre, în parcări. Vreau să vă arăt și tabla asta care ține brațul. Aici pe cursa de destindere maximă a amortizorului atinge un pic. Asta se întâmplă la off-road, să zic, și când o ridici pe cric. Altcândva nu ar avea de ce se întâmple lucrul ăsta.
Un lucru care se pare totuși că diferă, și zic eu în avantajul nostru și vă explic după aia de ce, este această cotă, prinderea, să zic, a pivotului, da? Aici vedem că la brațul vechi față de sol 55 de mm, bine, solul e un reper fix, nu avem treabă pe mașină, 55 de mm, iar la cel de aluminiu avem aproximativ 45 de mm. Bun, ce înseamnă asta? După capul meu, în acest moment, treaba asta înseamnă că brațul de aluminiu va sta un pic mai sus în partea din capă spre pivot, ceea ce determină un unghi mai mic al brațului per total, deci stres mai mic în bucșele posterioare, adică aceste bucșe care se crăcănează. Am montat brațul nou, parcă unghiul este un pic îmbunătățit, treaba asta cred că vă pot arăta la bucșă. O să vă arăt prima oară cum e la brațul din dreapta, la cel de metal. Deci în halul ăsta, să zic, stă bucșa, deci se vede că e unghiul destul de mare, iar aici este un pic mai bine, zic eu. Bine, este și alt tip de bucșă, sincer nu știu cât va rezista, cred că până la urmă n-am încotro și voi trece pe pillow ball, dar mergem până le rupem pe astea. În schimb, și aici parcă pivotul e un pic mai relaxat. Se vede pivotul, nu e aplatizat, să zic, nu e un unghiul foarte mare, burduful nu e aplatizat. În schimb aici, pivotul e destul de chinuit. Bine, am schimbat și pivotul, dar nu văd de ce, datorită faptului că ăla e nou, să stea mai bine burduful. Deci eu cred că totuși de unghi e vorba. Este foarte greu să-mi dau seama de unghi, nu prea am cum să măsor. În ceea ce privește unghiul de fugă, casterul, asta este partea din dreapta unde nu am umblat și hai să măsurăm un pic distanța până la prag din roată, un 41 de milimetri, iar pe partea unde am schimbat, deci pe partea unde am schimbat, parcă se și vede roata un pic mai în față, cu ochiul liber, și hai să măsurăm. Și avem un 50 de milimetri. 9 mm s-a dus mai în față roata. Treaba asta eu zic că o să ne ajute să nu mai frecăm în spate când bracăm. Practic freca ușor. Sau cu noroiul, gheața, ce mai avea pe roți, freca acolo. Acum că am montat brațele de STI pe față, putem spune că avem 3 avantaje contra unui singur dezavantaj. Să începem cu dezavantajul, și anume mașina va fi un pic mai rigidă din cauza bucșilor din spate, care sunt de poliuretan. Iar ca și avantaj avem 1. Unghiul de fugă îmbunătățit. Practic am dus roțile mai în față și nu va mai atinge în partea din spate la manevre, la frânare, cum vă povesteam. 2 la mână, ecartamentul mărit cu 10 mm. Am pronunțat un pic unghiul de cădere. Iar al 3-lea avantaj constă în faptul că am detensionat bucșele din spate. După cum se vede, stau mult mai bine decât stăteau bucșele pe brațele de metal. Pot spune că am terminat și pe partea de suspensie, de acum aș vrea să mă plimb mai mult și să lucrez mai puțin. Sper să nu se mai ivească vreo problemă. Salutare, pe data viitoare!